Salut și bine ați venit la un episod. Astăzi sunt aici cu pisicul eu. Ce te sperii de rulotă? Bine, ala ne cheamă Nicu. Păi, și asta e rulota lui Ben 10. Nu știu unde sunt celelalte stai, știu pe patru brațe, l-am uitat acasă. Și vreau să fac un episod. Asta vreau. Și nu uitați să dați un mare like și un subscribe și să dați un mare follow pe Instagramul familiei. Instalați Instagram, scrieți pe Instagram familia Roibu. Și apoi să dați un mare like și un subscribe dacă vreți să fiți la curent. Da. Păi și uitați. Vreau să spun pe și uitați că am întrerupt. Din greșeală am întrerupt. Da, pe și asta e făcută în mână. E așa. Și ceasul. Și pelujerul. Da, l-am găsit pelujerul. Da. Trebuie să țin mai bine un pic, o să-mi cadă tableta. Trebuie să rup puțin, un pic, trebuie să dau un pic de pauză. Păi m-am lovit puțin, dar în sfârșit n-am făcut-o. Priviți câte uriașă e. Că atât a fost episodul. Pa, pa! Nu uitați să dați un like. Pa, pa!